Am dat un ultim tur al apartamentului. Nu părea mai nimic schimbat și totuși totul era. Am mers lent, ca într-un film în care s-a montat cu slow motion. Nu voiam să accentuez emoțiile pe care le simțeam și nici să fiu o drama queen, doar că aveam mai multă energie. Atât am putut pentru ultimul tur al apartamentului pe care l-am împărțit 5 ani. Pași mici, lenți. Mă atins fiecare colț, perete, ușă, cu vârful degetelor mele. Vezi tu, de la tine nu mi-am luat cu adevărat rămas bun, dar de la casa noastră puteam să-mi iau. Am simțit pe buticele degetelor de nivelătura din ușă, făcută când ne-am certat prima oară aprins și ai dat cu pumnul în ea. Reparat-o, iar pentru ochiul neformat, nici n-a fost acolo. Dar pentru vârful degetului meu mijlociu... Și nu e nicio glumă sarcastică, e pur și simplu cel mai lung deget al mâinii. Stă încă acolo, fel de vie ca în acea zi de toamnă. Am încheiat cu încrișe rafturile bibliotecii și am zâmbit la titlurile cărților pe care le-am citit împreună. Pe un colț de pat, eu pe altul. Amintiri dintr-o altă viață. Și totuși, una nu mai departe de ziua de ieri. Am stat între acești pereți împreună pentru mai bine de 5 ani. Oare la cât timp după ce nu-i vom mai atinge cu vibrațiile vocilor noastre, ecourile ni se vor răstompa? Oare de cât timp este nevoie ca umbra iubirii noastre să dispară permanent din amprenta zidurilor, mesei, scaunelor, patului? De jumătate din el? De tot atâta timp? Sau poate doar de un anotimp? Luni? Oare cum vor fi cei care vor veni de luna viitoare în acest spațiu pe care până de curând nu ne-l imaginam altfel decât al nostru? Crezi că sunt îndrăgostiți? Plini de visuri, speranțe? Oare vor găti la fel de des împreună? Sau crezi că vor mânca take-out în timp ce se uită la episod după episod din serialul preferat? Oare vor păstra jardinierele mele de pe balcon? Nu știu. Dar noi cât vom păstra vie imaginea acestui loc? Crezi că ne vom aminti peste 10 ani că am locuit undeva unde plintele nu doreau să stea lipite de perete nici cu ruși și unde soarele de dimineață nu bătea la fel de tare ca cel de după masă? Zece minute. Atât mi-a luat să trec lent prin fiecare loc al apartamentului în care ne-am trezit unul în brațele celuilalt pentru 5 ani. Nu-i ciudat timpul. Nu-i ciudat de cât de mult ai nevoie pentru a face un cămin și de cât de puțin e necesar pentru a-l goli? 10 minute de rămas bun, care au trecut pentru mine ca 5 ani. 5 ani de iubire, care îmi pare că au trecut ca 10 minute. Azi predau cheile. Și în mod stupid nu știu ce să fac cu brelocul. Pare ne la locul lui separat de chei. Fix cum par eu separată de tine. Și totuși, fiecare trebuie să ne găsim noi chei. Și eu și brelocul. Rămas bun.